Bună, eu sunt Endele și astăzi o să ne jucăm Murder Mystery 2 pe Roblox. De mult lume am făcut eu videoclipuri, că mă joc Roblox. Îmi fac shorts-uri cu Country Balls. Și acum să vedem. Inocent. De fiecare dată toată lumea știe. Eu am o scuzătoare foarte bună în harta asta, de nimeni nu o să mă găsească. Gata, am închis și acum nimeni nu o să mă găsească. Stai să-mi ia până atunci. Gata, cocos. Aoleu, și vai de mine. Dar când să mai termină și runda asta? Păi ce scrie aici? Oh. Aoleu. Bună seara. Mai supraviețuia. Să terminăm meciul, deci hai să votăm. Gânganie. Ce face acolo Gânganie? Gângania zilei. Ce faci Gânganie? Te calc. E a doua oară. Șeriful la dispoziție, yes. Aoleu, și mai de mine. Bă, dar unde e șeriful? Gângania asta e șeriful sau ce, Doamne? Că avem gângăni prin casă. Știați? Manual. Ce manual vorbești tu acolo, murdă? What the? Cum altă cuvinte. Bă, dar tu omori pe toată lumea acum. Așa. How is possible? Bro, ai uitat de Gânganie? Fată.
Văd că ne-a dispărut. Pe ce doamne am apăsat? Mă lăguiesc aici, ca de obicei. Bată! Bă, dacă mai tu... Gângania, unde e și Gângania? Be like... Bă, dar cât timp mai e, Doamne? Mai ies câteva secunde. Bro, what the fuck? Ce face femeia aia? E inocent și de data asta îs. Aș mișto de mine reies și reintru. Fac un server privat, că e chiar ieftin. E abia 10 Robux și Bobux. Era fain dacă eram o Gângania aia. Când am mai mers de multe. Scuzați-mă. Ce melodie faină e. Așa, Lisa. Cama mea, care le-a asta. Ca să cumpăta și asta. Și de pe server. Bro, just died. Bro. Taci tu, mă, cu dansul tău stupid. Lumea nu e stupidă. Poasto. O să mai învățăm ceva. Omule! Cu foc. Deci că ești elementul. Bro! What just happened? Bro, this is a knife. What the...
Yay, a murit murderul. A murit murderul. Mai vă țin câteva minute până când pic o dată murder sau altceva. Wow! Beach, beach, I want to beach, I want to beach, I want to go to the beach, beach, beach. Vreau să zic de beach, nu înjurătura beach. Complet. Mai vă țin ceva. Roacă. Doamne, de ce? Gata, am intrat și eu pe un server în sfârșit. Bro, what just happened? Mi s-a băguit jocul. Atâta pentru astăzi. Ne vedem data viitoare. La revedere!